Ba da, profesor, poți să merg la baie, vă rog frumos, când mai pot, please. In français, s'il vous plaît, monsieur Simlescu. Oh, in français, ok. Can je plece o baie că mă pișe pe mine, por favor? Mamă, vezi cum duc afară cu gunoiul, că nu mai pot sta în casă, deci e nebun, mă doare capul, nu mai... Bine, bine, dar fă-ți declarație să nu te prindă poliția, bine? Și să nu uiți de mască. Taci, nu, că nu trebuie nicio declarație și nicio mască cea la 2 pași, că nu mă prinde nimeni. Bine, bine, poate vii cu amenda acasă că ți-o plătesc singur, ai auzit? Bună ziua! Agent Scărlătescu de la Poliția Română, vă rog să prezentați un act de identitate și declarație pe propria răspundere de ieșire din casă. Scărlătescu de la șeful la cuțite? 1000 de lei amendă pentru că n-ați auzit de coincidență de nume? Cum adică, domne, 10 milioane amendă pentru chestia asta? Încă 1000 de lei pentru că vă opuneți amenzii. Acum buletinul și declarația. Domnul Scărlătescu, vă rog frumos, am ieșit să duc cu noi, vă rog frumos. Dacă află mama că mi-a dat amendă, mă bate de mă rupe. A, deci ți-o ți măta, aha. 5000 de lei pentru că n-ai declarația, 2000 pentru că n-ai buletinul și încă 1000 pentru că ți-o zi măta să ți-o faci. În total 10.000 de lei! Putoare? Ce scoane să aruncate la tine în cameră? Băi copii, deci nu te mai suportiți. Dacă vin în 10 minute și n-ai curat în cameră, nu știu ce să fac. Băi, deci imposibil să fi trecut 2 luni de carantină și tu n-ai pus mâna pe o carte. Bă, sunt alții care citesc câte 2 cărți pe săptămână și tu una în 2 luni. Mamă, dai te rog frumos 50 de lei să afară cu băieții, te rog. Bă, tu ești nesimțit? Ieri 50 de lei, azi 50 de lei? Adică eu muncesc ca proastă că-ți dau ție bani să-ți iei țigări și să boschetărești pe sub poduri cu peturi de bere, nu? De fapt mergeam la FIFA. Păi iar mă stai în pat, bă, nu te mai suport, nu te mai suport. Putrezești în patul ăla în fiecare zi, mă, și ceva n-ai văzut. Deci îți fer convinsă că nu o să ajungi nimic în viață, mă jur, deci dacă nu, deci nu știu cum ești copilul meu, deci mă jur. Mă, Ioane, oare de ce nu mai stă copilul cu noi și nu mai socializează cu noi? Păi la cât îl fuți în fiecare zi la cam mă gândesc eu că nu stă cu tine. Așa zici tu? Păi nu? N-are mă cum, mă zic eu, e de la telefonul la ceva când m-a prostit în capăt, zic eu. Nu, că mă duc chiar să mă iau de el, mă jur, deci iau-te și telefonul acum iau. Bă, frate, ești prost? Deci, mâine dimineața la 6:30 stăm afară până crăpăm, deci până nu mai poți, stăm afară, bă. Păi dacă mai stăm încă 2 zile acasă, facem cu capul, deci muream. Psst, domnule Iohannis, am început. Dragi români, vă anunț că din nefericire starea națională se va prelungi până la 1 iunie. Da, știu, mulți dintre voi mă veți înjura, dar este numai și numai pentru binele tuturor românilor și nu numai. Nu se poate așa ceva, nu?